Că m-a săturat de zamă. Bă, muiere tăieței, să le dăm apura de. Bă, muiere, mă ligă, și pune ochii de brânză. Bă, muiere, fă cele, să mâncă copiii tăi. Când a trei turi, sunt un. Bă, mi-au din stânga, coaie! E mort full hit-ul, mai este unul. Coaie, mi-au din stânga din nou! Going for your body on rock, whoever was on. E full boring, coaie. Mă piși pe morților de roleplayer să muriți în cancer care dați roleplay în bază, bă. Stai să... Bă! Stai. Să muriți în cancer, bă, care stați la bază. Pișamați pe morții voștri, să vă iau familiile și mamele în pulă, bă, să le aruncă în aer, bă. Să vă fut pizda mamii voastre până să mărește gaura aia de 10 ori, bă, morții voștri. Să vă iau sicriul lui bunic, bă, lui bunicul vostru, bă, să mă dau cu Sania de Crăciun, bă. Vă trimite pe eu. De pe ce e ăsta? Dă-mi pe cap, că... Da, mă. What? Da, bomb. Ce-mi place viața, trăiesc. Adică voi nu știți că are 62 viață, nu? Nu încă, e low. Da, uite. Ne-am dus. Uite, măcar să aterizezi mai. Ai de sola mea. Ai, Ați murit vreunul? Ați rămas vreunul? Nu, am murit. Lucky. V-am zis 62 viață. Nu înțeleg de ce ați zburat acolo, chiar nu înțeleg că spre în pula mea. De ce n-am dat? Băi! Bă, dar nu te du, uite, aici e zițiu, aici, fuge aici, 10 timp, în spatele tău. Scoate-mă gloanțele! Clară treaba aici. Hai, bă, ZGT! Am pierdut conexiunea la internet. Ești o slabă. Aruncă-te, bă. ZGT, ok, băieți, ok, o să Băi, voi sunteți roboți în pula mea? Da, clip! Bă, nu mai pot de râs! Cum mă? Deci... Bă, Bă, futu-s morți, ce faci, coaie, bă, ești prost? Cum dă-mi mine șaptea între... Cum dă-mi mine șaptea? Dă-ne-am doi, băieți. Vedem tu! Bă, mi-a dat timp kill face check! Bă, mi-a dat timp kill face check, culeț! N-ai cum! Mi-a văzut numele, am sărit față în față cu el, Puculeț! Reload, bă, că n-aveai glanță. De ce era să mătii mi-ai aruncat una, că îl duci în bază, Se duce la Justin, se duce la Justin. Să mor. Te omor, Lucky. Se duce la Justin, la Justin se duce. Bă, Lucky, futu-ți morții, mătii de câine, tu vezi ce faci, vină înapoi în bază. Îi dau kick, să moară mamă, de nu-i dau kick cu copilul ăsta. Bă, vină înapoi în bază și nu mai trola, te duci cu 200 rânduri de meduri cu aia și cu 2 stacuri de gloanțe la rom. Uitați-vă la el pe partajare ce face cu aia, că nu mai suport. Bă, mergeți după el și omorâți-l cu aia. Eu mi-a suflat mucii pe tastatură. Bă, Lucky, rasa mătii! Bă, Lucky, nu mai trola cu aia. Mă duc să-l omor pe pizda asta. Bă, eu mă duc la cot, ne auzim. Tare în cot. Pizda, mătii, crezi că-mi dai mie? Putu să morți, măi. Cu porcina aia de măta care o bați ca să fac așa futu-s morții, mătii. Măta aia, că o face acum șorici o faci, de-aia faci așa. Că măcar îmi făceam game plan de 2v1, bă, nu 2v2.
Vezi că ai dat 0 damage. Bă, da! Putu-ți crosshair-ul, mă, bă, că nu merge crosshair, bă, când trebuie să mor eu. Bă, eu nu fac ADS, bă, nu fac ADS și nu știu, nu pot să mai trag acum. Bă, până ia ca în mână, bă, da, bă, da, bă! Bă, cât bără, mă, în buric ești. Pepe și-a luat-o la coaie, nu știu, e mort. Bă, nu mă înțelegeți când îmi pleci dintr-un vas de sânge pe cap. Da. Bă, s-a aruncat cu C4-urile, s-a aruncat cu C4-urile. O deschis. Nu, bă, ce Am căzut. N-ai leader, n-am leader. Am... E mort încă unul. Ciobotare tăti! Uite prost. Tureta. Ia, pornește tureta, chiar sunt curios care n-avea tureta. Pornește tureta, hai că mă fut în morții lui. Bă, că iar o trebuie să vine, ești prost? Hai care eu cad, guys, eu cad. Dă-mi Păi dau lent aici sus pe deal și ai grijă cum zbori, coaie. Dați acolo pe checkmark să-l banăm pe bine. I-am scos la rolul. Bă, ia, tăceți un pic, bă, duceți-vă la farm că ne trebuie componente și sulf. Deci am uitat. Ce-a râs la carte? Da, corect, l-am. Hai, dropează pe pipe-urile alea. Să te văd. Pe pipe-urile gen... Poți să mă dropești pe aici dacă vreau. Bă! Ce m-a omorât? Bă, sunt mort. Ne luăm raid? Da, 3 team-uri, 4 team-uri. 50, Hai, mutau. Mai de mi-au metal în pula mea. Mai ai șăcalul ăla pe moarte cu un picior de lemn. Bă, da, voi toți mă copiați cu aia, cu toate glumele astea, cu picior de lemn, cu... Da, hai că... A, bă, panule! Bă, panule! Dau la muie, te grap în gură, și dau la muie lui mama lui Kenji, îi dau la muie lui mama lui Kenji, îi dau la muie... E mort. Scura, măi. Ne-am dat o hacetă. S-o put pe măta, s-o put pe măta cu ur, s-o put pe măta cu ur, s-o put pe măta cu ur, s-o put pe măta cu ur și în pizătate, în pizătate. Și, bine, Armageddonul, pizda mătii, Armageddonul, pizda mătii. Chica, ești mare și gras. Băga mea pula la asta mătii. Da, mă, faci multe tu. Carișa, și-o lua geaca mărta, Cari. Am crezut că... Bă, what, I am silencer. Bă, menace, du-te și descarcă RAM de pe site-ul ăla. Descarcă vreo 16 GB de RAM. Să mor tu. Da. Zici tu? Eu așa zic. Tu că ai du-te în pula mea, tu... Asta chiar era să descarce. Bă, trebuia să-l lasă, dar își putea tot PC-ul, îmi părea rău după aia. Bine. Ți-am zis, de n-a făcut meniu. Ce-am făcut? Că nu înțeleg. Clar, l-a bobuit. Ia, urât pe joacia! Hai, mai dai mai... Haide, n-ai. Ia, bă, da, din nou. Uite-l, s-a dus. Coaie, credeam că pot să controlezi un amped. Nu, bă, na, s-a dus. Bă, da, mai aveți loc în mine, că lați mea la mine. Sunt în loc și mă chem pe Borec! Borec!
Da, hai pe Care-i Bă, com. Toată lumea urlați coms, toată lumea urlați coms. E, o să pizda, mătii. E mort. GG. Bă, deși care mă urmă? Eu îți recitez o poezie. Eu scriu pe o foaie că vă dau la coaie. Pe bandiți îl iubesc și pe Vlad îl potolesc. Ca acasă nu mai e, că am o pulă și taie. Eu vreau înapoi acasă, ca să stau și eu la masă. Știu că te-am supărat, dar eu nici n-am mâncat. De când m-ai lăsat în ploaie, pe mine mă doare la coaie. Te rog, bandite, să mă lași, să mă joc și eu cu un calaș. Mulțumesc mult. Iese pe Bă, nu mai trage! Fix în față. Vine Heli. Polachi deja îl testați să mâine și am văzut că e poros. Bă, fii atent. Te duci la Workbench, îți dau eu un long sword din ăsta care dai one shot la BRL. Bă, l-am lovit de 7 ori, ești nebun? Ai, TC? Vine screpele. Bă, m-a calcat, what? Ce ai timpul să nu știu? Aolo! Nu! Mor! Du-să-ne pup! Dar ce face? Hai, uite-le ce face, ce puti! Intră. Băi, Melas, te super dacă dau un fir la TC repede. Dar gen rapid. Nu cred că se întâmplă ceva. Ia încearcă. Cine dacă smoke grenade pack, că am low grade. ambush, oh my god, my dick hurts, come suck it. Guys, what's happening? Come suck my dick, Tu scapul ăla. Bă, de ce dai în mine, mă? Hai, cine știa că poate să facă pic? Cine știa că poate să pic? Ia, mai aici, pe aici. Am I too speedy for you? No, I'm gonna get speed act. Am I too fast for you? Wait, Swag, watch me. I wanna see myself. Wait, watch me. Where are you? Bro, there's no speed hack, by the way. That's not a thing. Bă, voi știți că mi-a furat cineva easy-urile din picioare zilele astea, dar e o poveste super lungă. Dar l-am bătut de la... i-am rupt muia. Că ți-am spus, funia e ultima metodă. Oricând mă ai atrag ca un funia. ceiling lamp de la în rost. Te ajut. Mă pun în roam și mă atrag acolo cu funie ca în ceiling lamp. Bă, what the fuck? Mane! Din florul la metal și restul bazii la stone. Uite că nu pot să construiesc. Eu la rachetă. Bă, ce-i ăla? Ce prost e asta? Nu pot să cred ce văd pe ecranul meu cu cine mă joc. Bă, dar în loc să dați în ăla... Bă, dar dați în ăla de la copii, bă, că e la flop, bă! 2, 1, aterizare forțată. Am picat, am zburat. Ne-ai zburat pe Am patru. picat. TCG adorte. Inside you TCG partner TCG adorte. That's what you want. Dă bani party maker. Oh, I cut your hand for stealing. Yes. Kanka, ananı sikeyim ama moruna şaşk aşağı kan trip. Party vezi că chiar de acum Ați dat clear la TC? Ați dat clear la TC? Kanka, Testo, party maker bana IB Kenji banlasana inside-ul kanka, herkesi vuruyor. IB Kenji banlasana. Zic că-i dau acum clip și pula mea se duce tot serverul pe acolo. Anaine nu e Sucaim. Anaine nu e Sucaim. IB Kenji banlasana kanka lütfen.
Ia uzi, cala. Zic să-l ce atlas tu pe Blacklist, să-l ce tine cu futul morți cu măsii. La. Monster, ai pick A schimba-o, dar nu pot. Nici nu pot și nici nu vreau să trăiesc fără să vreau. I make ticket. Ba pula. Na. De-al dracu. Moderator. Copile să mă fut în gura mătii de handicapat, futu-ți gura mătii, taci odată. Cu fufă mătă, bă, futu-ți crucea mătii de copilii nat. Să-mi dă pula în scaunul tău cu rotile, bă, dă-mi-a și pula. Arăți, m-am tuns, fraților. Frații mei, mi-am tuns părăsceana, frații mei. Mi-am tuns părăsceana, frații mei. Am tuns-o, topărișca. Bă, moldoveanule, băgați așa muie în pizda, mătii, de nesimțit. Futu-ți pizda, mătii. Să-ți bag muie de... Bă, zile colegilor să mă dea de tras așa cu pistoleta în cap, ca la Ceaușescu. Ia uite! Futu-ți Dumnezeu, mătii, să-ți fut... Nu! Coai, cred că i-am dat 4 hituri. Am băgat 2, 3, 4. Uite-l cum este pe loc în pula mea! Ei, naked up! Bă, nu, uite-l în fața ta! Uite-l în fața ta! Uite-l în fața ta! Dracu nu i-a dat să țipe, dracu nu i-a dat să țipe, să țipe. Da, de-al dracu mea să glumesc. Hai, Patrick! N-am dat, acum, de ce să mâncați căcat? Că n-am dat și talk sau ceva că am fost cu MBO, nici nu v-am zis că o să faceți prost sau așa. Am zis că nu joc și Dar facem noi cu aia. Hai, Patrick! Hai, Patrick, în băsuță! Hai, vino la lici, hai! Hai, Patrick, băbățică, mua! Hai, vino încoa! O, dar cine vrea pickaxe-ul? O, dar cine vrea jackhammer-ul? Nu vrei! Ai învățat, da? Uite la naked! Ce după naked, nu mai înțeleg. Uite aici, am găsit acaba. Din 240. Copii, Da, uite, mi-a dat TK Party. Noi ne-am dat deep încă. Bă, nu mă mai vunați că vă porc, bă, nu da în porc șeful. No way, that's gonna hit. Who's lettuce, bro? Let's say. Our teammate? I think. Nu da, nu că mă bați. Where's Zakari? Bro. Random. Salut. Bă, nu da cu aia, bă, futu-ți Dumnezei, mă, că pe timer. Lasă să vezi că ce lică ăsta la... am murit. Bro, I just want a jackhammer. Oh my god. Oh my god, actually. Who's bad? Ăștia-s frații tăi și familia. Uite, cu măta, cu se aleargă pe aici, pe la casa ta. Lasă calculatorul, ești tu cu familia în oraș și eu. Mai plimbă-te. Că eu te stai ca prostul după... Te duci acasă repede, iau-te, te duci repede la pisică. Hai, zici și lui sorta că e bună tare. Terminat era cu Nu mai pot. Bă, dar nu înțeleg, bă, ce oameni am eu în team cu aia. Dă-vă dracu că vă dau kick să-mi ba pula de nu. Bă, unul nu știi să conduceți, mă, un scrappy la 50.000 de ore câte le aveți în raz, bă, unul. Tu de ce nu conduci? Dă-vă dracu, dă. O flash. Nu mai dacă îmi dați,
What? Se uită la mine, încă se uită la mine. Da? Salut, ce faci? Cine pula mea ești? Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. A trollat? A plecat trollul, a plecat trollul. Aoleu! Aoleu! Fut grijă în ea, mătii! Ia aoleu! Jos, Irane! Eu sunt. Băi, Irane, știam să te mai caci în pat. În spatele meu. Doamne. Cu XM în spate. Nu mai mă joc, nu mai joc, nu mai joc. Prea cancer. Hai mă. Ești praf, a murit, a murit, ești praf, șebotare, a murit. Nu te cred, șebotare. Ești cuților. Da, sunteți negoși mentali. Cum a murit la chestia? Păi a murit de la patul, că tu tragi. Ai nade? Nu l-am lovit deloc, nu l-am lovit deloc. What? Bă, dar de ce nu intrați pe stelul? Că l-om stai. Mort, e mort. Și ce ești că mă omori, putu-ți gata mă. Uite ce mi-a să aude. Bă, dar ce dai, mă, îmi bag pula. Bă, spă timer, nu mai da. Bine, mă, futu-ți morții, mă. 2 de ori. What the fuck? Bă, de ce am murit, bă, sunteți retardat? Care mi-a dat paie? E Alex, unde ești? Băi, Ce prost e. It's not short. de unde știi coaie? Se uita tău. E pe short să moară, mă, dacă e pe short, tu-ți morții, mătii. Nu te-a bătut din aps? Din aps m-a bătut, crezi că e short, ești prost? Ah, se uita. Dau mă, că e prea prost. Hai că te-a bătut din short dacă e. Ce prost. Doamne, ce prost e parte, nici ce hai că te-a bătut din short dacă e. Tu... E prea prost copilul ăsta. Mai trimite stupidi. E blocat serverul. Hai, veniți rapid până la long clean. Stai, uite parte ce face ăsta. Da, mă, știu că aveți tot script, dați-mi-le și mie. A murit. N-am mers să-mi dau parașut. Bă, Mihai, ești de pro, pai, cum mă înveți și tu cum să am game sensul ăla. De boschetar. Ia uite. Așa. Băi, King și Hoibama într-un channel, nu cred că e de bine. Acolo, uite acolo. Atunci când m-am Bagă și lutează. Aruncă pampurile alea. N-ai mai cum să vorbești, nu vezi ciobotarul. Tata și dracu să luteze ăsta. Bă, Ai trimis pe cel mai uite, dar observ, ăla lutează din față cu el, nu pot să cred așa ceva, ăla îți lutează din față, tâmpitule, te omoară în gâtul. Păi tâmpit, mă, frate, a lutat de la tine cu full componentii, căcatule. Bă, l-am închis în Ai 2 metri, ai 2 metri. Bă, ce? Toa. E multe, mi-am luat și eu cu aia. Mort ca unul. Mort. Îmi dai pe ajută. Dau istorii? Ai greșit. Eu nu de singur. Așa, Nu, la TP-le la spate. Pepe, în spate. Bă, vine tancul. Vine tancul. Ăsta a închide ușa pe mine. Ăsta mi-a închis ușa în față. Mă piși pe morții tăi.
Hai la mine, hai la mine, hai la mine. Nu-i omor, dar nu-i omor. Bagă-te acolo într-un fanal cu mașina. Hai la mine, hai la mine, că eu fac deodată cu ei. Hai la mine, că fac deodată cu ei. Bă, se omor. E, dar ești handicapat, dar ce dracu vrei să faci? Nu se bat cu nimeni, tu nu poți să-i bați cu o armă, cu... Da, ăștia Uite, fug. Nicky de acolo, uite! Reveni cu mașina. Nicky de acolo! Fucking dog shit. Bă, stai că nu ajunge aer. Bă, ia ce scârție masa, tu auzi? Da, da. Ia, hai să-l trecem înapoi, hai înapoi. Hai că mă duc în intrare. Du-te ce ia toată baza, bă, Patrick. Bă, nu vadă că avem codul. Nu vadă că avem codul. Nu, o să vadă că avem codul, Te văd. Ce văd? Ăsta are o grămadă de bani. Pepe, ăștia au 20 de admin, nu-ți băgă. Erau 300. Nu, îmi dai pick-up, te rog? Sau de carte? Unul dintre voi, că o să-am timer, în dreapta Dă-mi voastră. AK-ul ăla cu aia. O să am timer, că voi nu dați Bă, stau, pick-up. dă-mi AK-ul. Uite-te, Cine era ăla? Cine era? Poți în 300 o să am ăștia timer toxici. dacă ar fi. Vreau să văd dacă era Sunt lângă batch tine, ăsta, că sunt le-am lângă făcut-o, tine, am Banci cu aia. Sunt lângă voi, sunt lângă. Băi, I'm still down. Nu avea rost. Ce? Da, bun, Cristureta. Ce să închid eu? Campează ca unul. Eu să-l închid? Da, din bază. Ce îl închide? Să așteaptă. Da, imediat ne ajung la loot cu aia. Cred că au ajuns la paturile mari. Închideți toate ele. Da, au ajuns. cine e ăsta cu patul? Închideți cu aia patul. Da. Next to you, evil. Să mă piși pe Oh my tine, God. Raki, să mă piși pe tine. Te Să bate mă piși pe porcul. tine. Two more, there's three. Coai. Bro, Where am I there's getting so shot many from? hits right in front of me. I got the end of my Neva. Mersi. Să mă scape de lumea rea. Merlan Horus. Așa sunt zilele mele. Una bună este. Ce am în spate zici că stigrilul arcan. Subiectul de cancan, nu știe orice dușman. Mă simt chiar fenomenal, la femei sunt criminal, la erup